Eu sunt un orator. Dar vreau doar să vă spun că mă bucur nespus. Și vă mulțumesc. Mă bucur că pot să vă văd. Pentru că nevederea momentanie e așa și un semn de întrebare, poate că aș trebui bine să văd ce mai departe de asta. Eu bucurie să vă privesc și să vă văd. O să încep cu câteva poezii pe care n-au apărut încă în cărți, n-au apărut, au apărut până la site-uri. E vorba de vers clasic, nu știu cât mai vrea, zicem, eu totuși am îndrăznit. Prima se numește film. Mă cuibăresc în mine și noapte aici și strig să țin departe corbii cu gheara lor de vină. Cândva nu cunoscusem în altului măsură. Azi, pasul înspre oameni se poticnește în zbură, iar cerul se încovoaie, topindu-se în lut. Să-mi fie așteptării tiparniță și scut. Mănunchi firar de umbre, legat numai prin gândul că va ajunge mâine la apapierul. Plutesc pe creasta orei, scrutând după un port unde se vând stiluri și măștile de mort. Și prin tăcerea care se toarce tot mai greu, rămâne întreg tot firul întins spre Dumnezeu. Sorb răcoarea toamnei ca pe o apă proaspătă înălțată din vântână. Toată neputința mea de om ți-o așez în iertătoarea mână. Din ascunsul tău privești și vezi cum în cupa asta de pământ se înmiresmează cu spială încercarea de a te prinde în gând. Aș îngenunchea, dar nu simt trupul, iar cuvântul meu e tot o rană. La vărate mă așez în tine ca într-o dumnezeiască strană. Tăria sa acum se numește aceea. Aceleași ploi, bacovie nestări. Toți îngerii s-au scuturat plăpând ca o cerneală scursă în călimări. Se frânge miezul serii, tremurând. E fric, un fric alunecos și greu. Nu-mi amintesc de câte vieți mă caut. Aud cum plâng, oftează Dumnezeu cu vocea sa de adevăr și flaut. Mi-e dor să uit. Învață-mă să fiu. Un plâns căprui se clatină așoaptă. Ridică-mi, Doamne, stânca de târziu. Întoarce-mă din teamă și din moarte. Peste lumina gândului tău bun, miroase a început și a capitului. Te rog să-mi dai puterea, te rog să-mi dai tăria să afun în liniște, visând aceleași ploi. Acesta a fost din cele trei cărți care încă n-au avut și nu știu dacă o să apară, dar... Și acum îndrăznesc un text mai bun. Ramura de foc a fericirii se numește. Îndelung răscolit am în hambarul cuvintelor. Și nici o furnică nu mi-a dat ajutor. Și ani au trecut. Și vâscul tristeții s-a hrănit din belșug în coroana inimii mele. Împuținat cum bobul nechinei rămas în curând. Însă umbra mea, ce trupă!
Ce trufașă era pămânița, socotindu-se mierla dăruitelor tale grădini. Ochiul său la compus fruta prin desișuri, văduvit de vedere, închipuind că se vede pe sine. Dar când ne ajunge amiaza, slăbita, și deși descântă odoarele firii, ce-i umbra să-i stea deopotrivă și care e ochiul să nu se deschidă uimirii? Tulpină de mac miruită de ploi, cernută o hambară furtun, rămasa cuvântul sămânță și rod a rodit, făcutul s-a el treaptă și munte, ascunziși de mătase, și râu ce se întoarce spre izvoarele sale precum iubirea spre cel iubitor. Văzătoare, inima mea, văzătoare, strigata cu jerbe de mânuri, de fluturi, iată înflorește în ea ramura de foc a fericirii. Dar cum să pot, Doamne, firea gherghef de părere și carne ce sunt, cum să pot îndura, fără spaimă și moarte, această vedere? Vă mulțumesc!